Salutare tuturor, eu sunt Șefton și bine am găsit la un nou episod de Survival Games. Suntem pe... O să aveți serverul în descriere, nu contează. După cum vedeți, mi-am schimbat skin-ul. Și nu uitați să apăsați și voi butonul de like. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Oh my god, habar n-am pe asta. What the fuck, ce se randează? Fine. Și să nu știți în comentarii ce serie mai vreți să mai fac. Dacă vreți să fac și Survival Games solo, o să fac. Oh my fucking... N-a apucat nimic, ești prost? E unul cu sabia. Ești mă acasă. Habar n-am pe asta, deci să mă criticați. Oh my fucking god, retard. Bun, revenim cu runda a doua. Bun, am revenit. Uitați serverul eu.mkgamer.net. Intrați pe dacă vreți să jucați, bineînțeles că e premium. Știu mapa, perfect. Sper să nu fie tot așa un prost care să mă dea jos, dar aia era și în aer mapa aia. Șapte, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și... Bă, de ce nu ciordești? Mai bine plecăm. Mai bine plecăm decât să ne dăm bătaie. Ne punem armura pe noi că după o să fim... adică dacă e unul cu sabie, o să vină după noi să ne omoare. Ca să ne armura. Sabie trebuie. What the fuck, ce m-am speriat. Ați văzut? Era să mă prind în călătorie. Dacă nu eram atent acolo. Mergem la trenuri. O să avem o sabie. De lung căcat pe ăla. Oh my god, ce armurare ăla. Dacă iar o să dăm fail, o să mai filmăm încă unul. Sabie, te rog, este atât. Hai mă, care ești mă? Ne-a picat ceea ce vreau. Sabie de stone. Dacă ne pica sabie de iron, nu cred că... nu cred că ne pică. Am zis pe la full gold și avea iron boots. Dacă n-am văzut eu prost. Altă sabie. Nu prea avem armură, ne trebuie armură. Să mai găsim chesturi. Unul v-am mai zis și în episodul One vs. One, nu prea le știu așa bine condița. Hop. Uți. Ce tună. A tunat pe aici pe lângă mine. Fuck. Muncesc pe aici? Sau mai trecut? Nu mai trecut pe aici. Ia hai mă la casa, care se bate în care șmecher. Ce vă dau eu?
O dau eu. O dau mai să bin cap de asta. Cum va capcana? Nu? Arc, perfect, mă. Perfect. Vreau că o să fie cineva aici. Ai un chest? Nu miră. Urcăm la etaj. Nice. Cred că ăsta a fost un tier 2 sau ceva. Mai fucking bad. Poate cade aici să vezi ce râde. Nu ne întâlnim cu nimeni chiar așa. Are ceva. Parcă era un crafting table sus sau ține minte prost. Nu, sunt eu prost. Nu-i nimic pe aici? Nimic. Really? Oh. Pe unde, da? De ce nu mă întâlnesc cu ei? Că vreau să-i bat. Și așa sunt porțile, mă, ca să țin și eu minte cum să fac porțile la hangar. Că am făcut un hangar pe survival. Intrăm în casa asta. Pam pam param pam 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 param. Mamă, dar vreau și să mă bat cu unul. Nu mă întâlnesc cu nimeni, chiar așa? Bă, stai așa că asta n-am mai fost. Ține minte. What the fuck? Really? Frate! Sunt prost. N-am niciun chest, că am mai trecut pe lângă un hangar. Hangar, nu, hangar. N-am fost pe aici, sunt prost. Am revenit. Perfect. Știu aici un tier 2. Bă, că știu că era un tier 2 aici, nu m-a păcălit pe mine. What the fuck? Aici era, aici. Flint and steel, cel mai aproape de tine. Și că mai era un chest pe aici. Mă, că... Unde n-ai, bă, chestul ăla? Că n-avem pantaloni deloc, bă, frate, mă, nu mai dați de ceni și căști. Oh my god, începe de meci. Really? Nu cred că avem șanse. Asta e, începe de meci, ne luăm bătaie. Da, știi ce facem? Ne ascundem și lăsăm pe aia doi să se bată. Că țin minte că începea de meciul la 3, parcă. Hai. 5, 4, 3, 2, 1. Oh my god. Bă, ești prost la cap. Tim, prost. Tim. Tim, bă. Run, bitch. Bă, stai prost. Ăștia mă vânează. What the fuck? Bun, cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost șeful Tony. Și ne vedem data viitoare. Bye bye.